Bună ziua și bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Romi pentru România. Astăzi aducem în atenția dumneavoastră două teme importante atât pentru minoritatea romă, cât și pentru societatea în care trăim. Vom discuta despre problemele și soluțiile referitoare la copiii instituționalizați din România și despre educația în familiile de romi. Alături de invitații ediției, Bogdan Paraschiv, secretar general al Partidei Romilor Pro Europa și subsecretar de stat la Ministerul Familiei, și Jenny Panait, șef cabinet președinte în cadrul Asociației Partida Romilor și consilier în cabinetul subsecretarului de stat, Bogdan Paraschiv. Înainte însă de toate, haide să urmărim rubrica InfoRom. Sâmbăta trecută a avut loc la Bacău adunarea generală a Partidei Romilor Pro Europa, filiala județeană. Scopul întâlnirii a fost alegerea președintelui filialei județene Bacău și a Consiliului Director Județean al Partidei Romilor Pro Europa. La eveniment, în cadrul delegației centrale, a participat președintele organizației Nicolae Păun, prim-vicepreședintele Iulian Paraschiv, subsecretarul general al Partidei Romilor Bogdan Paraschiv și deputatul minorității rome Cătălin Manea. Printre invitații care au luat cuvântul s-au numărat europarlamentarul Dragoș Benea, prefectul județului Bacău, Lucian Bogdanel, și președintele Consiliului Județean Bacău, Valentin Ivancea. Evenimentul a fost moderat de Daniel Vasile, prim vicepreședinte al Partidei Romilor și coordonator al regiunii Moldova. Bine ați venit în cadrul lucrării adunării generale a sucursalei județene Bacău, Partida Romilor Pro Europa. Împreună suntem de vreo 3 ani pe un drum bun, un drum care sunt convins că și în următorii ani îl vom lărgi. Un drum, zic, și la modul propriu și la modul figurat, pentru că toate aceste interacțiuni dintre noi și liderii dumneavoastră trebuie să aibă niște urmări concrete. Urmări în plan administrativ, acolo unde sunteți în număr însemnat, în comunitățile de romi, în infrastructură, în drumuri comunale, drumuri județene, alimentare cu apă și canalizare, grădinițe, școli. Și am mândria și orgoliu de a conduce o organizație ai cărei primari au avut întotdeauna aplecare spre problemele romilor, cea mai mare parte a lor, și poate nu am această statistică a faptului că au prioritizat investițiile, funcțiile de comunitățile de rom, dar cu siguranță mai devreme sau mai târziu problemele romilor au fost luate, au fost rezolvate și s-au lăsat cu fapte concrete. Și pentru mine este prima dată când particip la o asemenea adunare, de o asemenea amploare, foarte bine organizată. Și cred că în decurs de 3 ani, Consiliul Județean a arătat că știe să fie alături de comunitățile rome. Și care este cel mai bun exemplu decât că eu îl am partener și coleg în Consiliul Județean pe George Gogan. Ce vreau să vă spun, că el este un exemplu de om care a reușit și reușește în viață datorită inteligenței, culturii și datorită faptului că știe să fie aproape de comunitate. Cred că opțiunea George Gogan, care e un tânăr care crește,
și se va maturiza politic în acest, în acest demers, în acest drum pe care organizația dumneavoastră pornește astăzi, este opțiunea corectă și de perspectivă pentru Partida Romilor Pro Europa. În cadrul evenimentului de la Bacău, delegații din cele 23 de comunități de romi din județ au avut posibilitatea să-și aleagă membrii Consiliului Director și președintele filialei județene Bacău, în persoana lui George Gogan. Totodată au fost stabilite direcțiile de activitate pentru perioada următoare și aprobată lista reprezentanților filialei Bacău în vederea participării la Congresul Extraordinar al Partidei Romilor, care se va ține la București pe 5 noiembrie. Da, E formidabil pentru mine să văd atâția oameni strânși. E onorant, dar în același timp e și o mare responsabilitate. Pentru că funcția nu vine niciodată doar cu beneficii, ci vine cu foarte multe responsabilități. Și să știi că pentru perioada următoare de cel puțin 5 ani de zile, vei păstori 23 de sucursale locale și una municipală. Mulțumesc, nu am nevoie. E greu, dar e o chestiune pe care eu mi-o asum și pe care mi-o asum împreună cu echipa, pentru că nu există o echipă bună, nu există un președinte bun dacă nu are și o echipă. Iar eu, din fericire, am o echipă foarte bună și vreau să le mulțumesc. Nu o să o fac nominal, pentru că sunteți foarte mulți și mai am de făcut încă o mulțumire. O mulțumire personală unui om care a pus cărămidă la evoluția mea ca om și ca om al partidei, pentru că eu sunt un produs al Partidei Romilor. Sunt de aproximativ 20 de ani și nu am sărit nici măcar o etapă. Faptul că astăzi sunt președinte este o validare din partea organizației și vreau să vă spun că mă bucur de sprijinul mai ales al echipei de la București, al domnului președinte Păun, al lui Ilean Paraschiv, Daniel Vasile, Cătălin Manea, Bogdan Paraschiv și mulți alții, oameni de la care am avut ce să învăț. Adunarea Generală a Partidei Romilor Pro Europa, filiala județeană Bacău, s-a încheiat cu mesajul președintelui Partidei Romilor, Nicolae Păun, care a făcut un nou apel la unitate, seriozitate și luciditate politică în contextul viitorului an electoral. Sunt două lucruri importante pe care vreau să vi le transmit acum, de față cu oficialitățile. Am venit la Bacău cu două scopuri. În primul rând, știu că Bacău este extrem de dezordonat și dezorganizat și în peste 20 de comunități umblă tot felul de fantome, ceea ce nu are altceva de făcut decât să strice o rânduială a comunităților. Este momentul să se pună stop oricăror discuții controversate și de reprezentativitate, pentru că atunci când vrei să faci bine unei comunități pe care pretinzi că o reprezinți, prioritatea numărul unu trebuie să fie comunitatea și nu interesul tău. Fac un apel la voi să vă organizați mai bine dacă vreți ca ceva să se întâmple în județul Bacău, în special în comunitățile de romi. Familii întregi de romi așteaptă din partea noastră soluții. Avem nevoie de școală, de grădiniță, de oameni care să ne reprezinte interesele într-un consiliu local, județean sau unde mai vreți dumneavoastră. Cum să o facem noi? Dacă ne certăm toată ziua, bună ziua, plecăm de la această reuniune, ne ducem și încheiem acord cu alte partide pentru că ne este bine nouă. Duceți-vă, dar vă duceți ca persoane singure. Pentru că vă dau cuvântul meu de onoare, că la Bacău se termină cu orice fel de discuție. Eu mi-am luat angajamentul și am discutat cu niște oameni care au o anumită prestanță și un anumit cuvânt și eu nu vreau să mă fac de râs. Voi continua forma de organizare a Bacăului încă 7-8 luni de zile de acum încolo. Eu nu sunt mulțumit cu această reuniune. Vă spun sincer. În primăvara viitoare, în aprilie, când mă întorc, vreau să văd 1000 de oameni. Și să văd fiecare structură cum este ordonată. Și atunci stăm de vorbă. Atunci vorbim lucruri. Oricum, indiferent de situație, este un pas pe care îl marcăm astăzi. Și închei prin a le mulțumi încă o dată oficialităților pentru deschiderea de care au dat dovadă.
Mesajul meu este clar, oricine vrea să facă politică pentru romi, ușa partidei este deschisă, cine nu, să nu mai critique. Avem timp să ne gândim, să ne uităm unul la altul, să ne testăm și să vedem care este persoana cea mai bună dintr-o comună. Vă mulțumesc! Peste 4.000 de volume pentru copii, cu povești ilustrate, editate într-o ediție bilingvă, română și romani, vor ajunge în școlile publice din România prin intermediul proiectului Bare Roma. Cele patru cărți au fost prezentate în cadrul unui eveniment găzduit de școala gimnazială 136 din capitală, la care au participat autorii, cadre didactice, reprezentanți ai Ministerului Educației, activiști romi și mediatori școlari. Lucrările sunt inspirate din experiențele de viață ale unor eroi contemporani de etnie romă, muzicianul Ștefan Mihalache, Connector, actorul Sorin Sandu și activistele Nicoleta Bițu și Loredana Mihali, cu ajutorul Ministerului Educației, fundațiilor Teach for Romania și Young Roma Maramureș. Cărțile vor fi accesibile elevilor romi și romani, în special din comunitățile dezavantajate. Demersul inițiat de asociația Cu alte cuvinte are ca principal scop încurajarea asumării identității etnice și creșterea stimei de sine în rândul copiilor de etnie romă. Eu consider aceste cărți niște cărți oglinzi ferestre. Oglinzi, pe de-o parte, pentru că copiii romi se văd reflectați în ele și se pot identifica cu personajele. Pe de altă parte, le văd niște cărți ferestre deschise pentru copiii și adulții care au avut contact puțin cu cultura romă, cu poveștile romilor. Istoria ne-o demonstrează că, iată, neavând o limbă scrisă, fiind cu statut de robi 500 de ani, am reușit să transmitem totul, mai ales acele cutume, tradiții, cântece. Am reușit să ne păstrăm tot ceea ce definește un popor. Dar dacă vrem să vorbim despre creșterea stimei de sine și despre egalitate, să pleci cu piciorul drept în societate și să fii un cetățean activ, un viitor cetățean activ, trebuie să știi că ești cetățean român, iar faptul că ești de etnie romă rămâne doar ca un plus pentru valoarea ta ca om, ca persoană. Să ți-o asumi fără a avea temerea că ți se poate întâmpla ceva sau că vei fi... nu știu, un dezavantaj la un loc de muncă în momentul în care te duci la un interviu. Vi s-a întâmplat, stimate cadre didactice, să vă intre copii foarte săraci, copii rom, să spunem, să vă intre în clasă în prima zi de clasă și să așeze singuri în ultima bancă, fără să-i ghideze cineva acolo? Noi, eu am văzut așa ceva. Copii care nu au avut contact cu școala, copii care vin cu o stimă de sine scăzută. Aceste manuale vin să contribuie la stima, la creșterea stimei de sine pentru copii. Un copil se va lumina la față dacă îi se va spune mișto avilean de către un profesor bun venit în clasă, când îi se va vorbi în propria limbă câteva cuvinte. Evident că un copil se va deschide la minte și atunci informația care va ajunge la el va ajunge pe un teren care poate, un teren fertil. V-aș propune, domnule secretar de stat, să neapărat să includeți și materiale legate de literatură romă, de limba romanii. Sunt absolut necesare, adică haideți să folosim această oportunitate, haideți să dezvoltăm și să promovăm limba romanii într-un mod mult mai profund, mult mai pregnant. Lucrările au fost traduse de studenții de la Facultatea de Limbi Străine, Catedra de Limba Romanii din cadrul Universității București. Cred că e prima inițiativă de acest gen în care suntem implicați în traducerea unei cărți pentru copii. Literatura pentru copii adresată romilor cu personaje rome, cred că iarăși este extrem de importantă în școala românească și în sălile de clasă. Astfel că e mai mult decât binevenit o astfel de inițiativă și m-aș bucura să continui. Acest material va ajunge, o parte a ajuns deja la profesori de limba romanii, în perioada următoare voi reuși să distribui aceste materiale profesorilor de limba romanii care le vor folosi la clasă în predarea orelor de limba romanii ca un material didactic auxiliar. Proiectul Bare Roma prevede ca în fiecare școală care beneficiază de volumele donate să fie organizate și ateliere de formare a cadrelor didactice pe tema educației pentru diversitate și a identității de etnie.
Am revenit în studio, așadar le spun bună ziua invitaților mei de astăzi. Alături de mine este domnul Bogdan Paraschiv, secretar general al Partidei Romilor Pro Europa și subsecretar de stat în Ministerul Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse. Bună ziua, bine v-am regăsit! Precum și doamna Jenny Panait, șef cabinet președinte Asociația Partida Romilor Pro Europa și consilier cabinet subsecretar de stat Bogdan Paraschiv în cadrul Ministerului Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse. Bună ziua, bine v-am găsit! Bucur să vă am alături. Așadar, astăzi avem o discuție interesantă. O să pornim așa de la prima temă pe care astăzi am stabilit-o, cea referitoare la copiii instituționalizați din România, urmând ca mai apoi să abordăm și subiectul educației în familiile de romi. Domnule Bogdan Paraschiv, o să încep cu dumneavoastră, având în vedere și funcția și poziția pe care o ocupați, dar și faptul că sunteți reprezentantul Partidei Romilor Pro Europa. Care sunt măsurile pe care Ministerul Familiei le are pentru comunitățile de romi? Majoritatea obiectivelor pe care le avem în programul de guvernare sunt pentru persoane vulnerabile, familii vulnerabile și familii monoparentale. Deci, clar, aici regăsim foarte multe familii de etnie romă și sunt obiective clare. Și dau un singur exemplu care îmi vine acum în minte, pentru că zilele trecute am avut în cadrul Ministerului o ședință de lucru să vedem cum stăm cu hotărârile de guvern pentru a fi aceste programe asumate și să vină cât mai rapid în sprijinul cetățenilor, atât majoritari cât și minoritari sau cei care au cu adevărat nevoie de aceste lucruri. Vorbim de TVA scăzut pentru bebeluși, pentru hrana bebelușilor, TVA scăzut la 5% pentru cei care au nevoie de a crește copilul. Aici vorbim de hrană, scutece și așa mai departe. Clar, aici am spus bebeluș primul lucru, pentru că rata de natalitate în rândul populației de etnie romă este pe plus față de sporul natural la nivel național, unde, iată, anul trecut am avut un spor natural negativ pentru prima oară în ultimii foarte mulți ani. Și pentru noi, iată că populația romă se regăsește aici și clar va fi sprijinită cu un TVA scăzut pentru a procura ceea ce pentru este necesar. Da. La fel putem vorbi de sprijin pentru familii care au un venit scăzut, pentru cei care lucrează, să beneficieze de sprijin pentru a-și lăsa copiii la grădinițe sau after school. O măsură pe care o vedem foarte, foarte bună de sprijin este cea de acordare de vouchere pentru familiile acestea cu venituri scăzute, pentru a putea să-și lase copiii în timpul în care ei își desfășoară activitatea la after school sau grădinițe de stat. Cum se implementează aceste lucruri la nivelul comunităților? Adică acești pași cum sunt urmați pentru a beneficia cei din comunitățile de romi, așa cum dumneavoastră subliniați, de aceste măsuri? Vor fi identificate persoanele vulnerabile și familiile care au acest prag stabilit prin hotărârile de guvern pe care le vom lua în perioada următoare. Vor exista trepte de valori pentru fiecare familie. Cu ajutorul consiliilor locale, consiliile județene și de concentratele din teritoriu, pentru că avem foarte multe pârghii prin care putem acționa să ajungem la cât mai multe familii care au nevoie de acest lucru. Studii efectuate, eu știu, în rândul comunităților de rom și nu numai, ne arată că principalele cauze care determină în zilele noastre abandonul copiilor se numără în primul rând sărăcia și stigmatizarea socială. Este cunoscut acest lucru chiar în familiile vulnerabile. Ce soluții trebuie să găsim pentru a combate acest fenomen al abandonului? Iată că prin legile educației mai nou aprobate și promulgate de către președintele României, prin măsurile pe care guvernul le ia, încercăm să îmbunătățim această situație și să reducem abandonul școlar în rândul comunităților de romi, pentru că, iată, un copil rom față de un copil
care provine dintr-o familie a majoritarilor este într-un risc de abandon social cu 70% mai mare față de acest copil care provine din familie. De ce? Pentru că nevoile și modul în care copiii rom trăiesc la limita subsistenței în momentul de față își pun amprenta în accesul lor egal la educație. Vă rog. Da, aș interveni un pic în completarea celor spuse de domnul subsecretar de stat și spun așa că, indiferent de măsurile pe care le întreprinde Guvernul României și am asistat la o diminuare a numărului de copii instituționalizați, cred că lipsește foarte mult empatia, emoțiile. De aceea cred că un lucru pe care ar trebui să-l luăm în calcul și să ne gândim foarte serios, acești copii abandonați se numesc orfani sociali din cauzele care derivă în abandonarea copilului. În instituțiile statului nu o să găsească niciodată acel sprijin emoțional, acel echilibru de care are nevoie și pe care nu îl poate oferi decât familia. Aș putea să spun că, indiferent cât de pregătite sunt cadrele specializate în instituțiile de stat, inclusiv în centrele pentru copii, de partea emoțională nu se ține cont. Pot să-i asiguri sprijin financiar, pot să-i asigur măsuri afirmative pentru a avea un parcurs școlar, însă nu poate să ofere nimeni partea emoțională, partea de echilibru pe care poate să-l ofere părinții. Și atunci cumva vin și spun că un rol important îl avem și noi ca organizație de a veni și a da mesaje pentru comunitățile de romi la modul acesta de a se mobiliza, de a participa și ei activ și a veni cumva să prevină partea asta de abandon maternal. Pe de cealaltă parte, aș putea spune că femeia se pregătește de maternitate dinainte de a-și dori copilul. Numai gândul că își dorește un copil deja intră în faza aceea de pregătire maternală. Rolul unei mame nu încetează o viață. Tatăl, la fel, trebuie să fie prezent și să se implice și aici vin cumva și spun că echipa, rolul bărbatului, a femeii, trebuie să facă echipă și în viața de cuplu și în viața de familie. Ați făcut foarte bine că ați menționat acest lucru. De foarte multe ori partea emoțională este lăsată ultima și nu prea amintim de ea, deși știm că se fac eforturi, eu știu, atât cât se poate să fie acești copii ajutați și din acest punct de vedere, însă nu sunt suficienți psihologi. Citeam niște rapoarte și într-adevăr nu sunt... Da, rapoartele sunt îngrijitoare în momentul de față. Le-am spus, în ultima perioadă am fost foarte prezent în județele din țară, unde am fost în delegație alături de colegi din cadrul ministerului și am participat la unele întâlniri cu copii care, iată, la 17-18 ani trebuie să părăsească sistemul de protecție specială a statului și nu știu ce trebuie să fac. Teoretic trebuie să-și ia viața în propriile mâini. Să-și ia viața în propriile mâini, să decidă ce vor face cu viitorul lor, care sunt beneficiile care le au în continuare dacă optează să părăsească sistemul. Clar, statul îi mai sprijină într-un singur mod. Dacă aceștia își aleg să continue studiile, până la 26 de ani statul îi va sprijini cu o sumă considerabilă din punctul meu de vedere, dar clar care nu va putea niciodată să compenseze, să compenseze această stare emoțională pe care cu toții o au. Și să știți că am fost în foarte multe centre de tip familial, pentru că de lucrul ăsta vorbim. Uh-huh. Statul încearcă în momentul de față și chiar reușește să reducă foarte mult abandonul maternal
am început discuția cu abandonul școlar și iată acum la abandonul copiilor și tot ce înseamnă de acest sistem de protecție specială al statului. Ați tot discutat despre acest lucru în urma adoptării legii 156/2023 privind prevenirea separării copilului de familie. Au fost introduse, din câte știu, o serie de măsuri care să sprijine familiile vulnerabile și voiam să vă întreb dacă din informațiile pe care dumneavoastră le aveți, cazurile pe care le-ați văzut în teritoriu și ați spus că ați fost destul de mult plecat, cum evoluează situația acestor familii până în prezent? Până în prezent vă pot spune următoarele lucruri. Vorbim despre PLX 145, așa cum îl știe toată lumea, da? Cunoaște, da? O lege amplu dezbătută la nivelul verii, adică a fost cel mai arzător subiect al verii. Un lucru care cei din politică, unii politicieni au încercat să destabilizeze comunitatea noastră. A fost doar o dinamită aruncată de ei pentru a se arăta după aceea ca și salvatori ai comunității de oameni. Nu, dragilor, nu. Să știți că nimeni nu vă va putea reprezenta mai bine interesele pe care le aveți decât reprezentanții dumneavoastră, adică cei din cadrul Partidei Romilor pe care îi aveți în consiliile locale, consiliile județene, primării, instituții și iată ca noi, ca reprezentanți în guvernul României în momentul de față, clar, domnul președinte Nicolae Păun, clar nu ar fi lăsat niciodată să treacă o lege care să fie în detrimentul comunității de rom. De altfel, lucru pe care dumnealui l-a și subliniat. Exact, adică în momentul de față, legea 156/2023, normele metodologice sunt în lucru și acestea trebuie aplicate de către UAT începând, cred că, de luna următoare. Vorbim de, în primă fază, de înființarea celor comisii care vor avea rolul de a înregistra fiecare copil din comunitate și a îi vedea parcursul până la vârsta de 18 ani. Acolo vorbim de un sistem integrat care îi va vedea și îl va monitoriza pe copil pe toată perioada lui, adică vedem dacă are nevoie de rechizite, primăria cu Consiliul Județean, cu celelalte ONG-uri de pe plan local pot interveni special pentru lucrul ăsta. Dacă copilul are alte nevoi de rechizite, am spus, de hrană caldă, prin centrele de zi, parte a acestei legi 156, centrele de zi care sunt finanțate prin PNRR, acești copii din comunități vor putea primi hrană caldă pe timpul zilei, vor putea fi sprijiniți pentru a face temele, pentru a avea o educație socială cât mai adecvată pentru modul în care ei conviețuiesc în familie. Chiar aș spune că guvernul României poate să ia anumite măsuri, un set de măsuri, nu suficient. De aceea cred că maniera asta de abordare pe legea despre care domnul subsecretar de stat v-a vorbit, vine una cumva să fie în dialog cu familia. Lucru foarte important, pe care statul a considerat că nu poate să o acopere. Și ăsta este un lucru benefic, că familia, fie că este într-un la un nivel de venituri scăzut, că este familie monoparentală, deci presupun toate aceste riscuri de abandon al copilului. Iată că măsurile astea care vin pe normele metodologice ale legii vin tocmai să asigure o parte din necesarul dezvoltării unui copil pentru societate, dar și părinții trebuie să se implice și să fie activi în toată povestea asta. Să știți că familiile pot fi sprijinite prin această lege, tocmai asta dacă tatăl nu are un loc de muncă, prin această lege primăria poate finanța accesul acestuia la cursuri de calificare necesare ocupării unui loc de muncă. Adică măsurile cumva, măsuri normele metodologice vin cumva și abordează problema din mai multe perspective. Vine una, sunt niște măsuri integrate pentru că asistăm și la șomaj,
da? Venituri scăzute, grad scăzut de educație și aici iarăși fac un apel pentru că suntem sub egida Rom pentru România. Trebuie să pregătim generația următoare pentru un parcurs, pentru un parcurs bun, nu doar pentru familii, ci și pentru societate. Apropo de la domnule Paraschiv, de ceea ce spuneați puțin mai devreme, că în cazul în care unul dintre părinți nu are un loc de muncă, aș veni cu o completare. Mi-aduc aminte că în cadrul legii sunt niște măsuri speciale luate de consiliile locale atunci când întocmesc acea fișă de familie sau cam așa ceva se numește, da? Și când merg și își notează fiecare aspect important, o anchetă socială, da? Văd exact dacă părinții au loc de muncă, dacă merg copiii la școală familie, și frecventează. Văd situația de fapt a familiei și de acolo se întocmește o fișă de parcurs pentru 12 luni, în care toate acele vulnerabilități pe care comisia le-a identificat în urma anchetei vor fi combătute sau încerca vor fi, să fie îndreptate. Să fie îndreptate, da. După o scurtă pauză de publicitate aș vrea să revenim la discuție și să vedem mai multe lucruri și să aflăm mai multe lucruri despre familia romă și rolul femeii. Așadar, câteva minute de publicitate, revenim. Am revenit, doamnelor și domnilor, așadar în studio alături de mine este domnul Bogdan Paraschiv, secretar general Partida Romilor Pro Europa și subsecretar de stat Ministerul Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse, precum și doamna Jenny Panait, șef cabinet președinte Asociația Partida Romilor Pro Europa și consilier cabinet subsecretar de stat Bogdan Paraschiv în cadrul Ministerului Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse. Am propus să vorbim un pic și despre familia romă și despre rolul femeii în familia romă, așadar știm că în tradiția familiei rome, conform unor reguli, eu știu, scrise, nescrise, urmată de ani de zile, femeia este cea care are responsabilitatea creșterii copiilor, este cea care se ocupă de familie, este cea care se ocupă de educația copiilor în principiu. Vremurile se mai schimbă, dar totuși aș vrea să vă întreb, doamna Panait, dacă e vreun conflict, eu știu, de generații, au rămas aceste reguli valabile? Conflictul generației a fost și va rămâne. Cu siguranță, pentru că societatea, valorile societății se schimbă într-un ritm destul de alert, aș zice, și atunci este clar că nu te mai simți proiectat cu generația tânără sau generația tânără nu se simte în confort cu principiile pe care le ai tu ca matur. Dar nu ar trebui să axăm discuția pe acest conflict al generației, pentru că până la urma urmei familia tradițională a fost și va rămâne întotdeauna la fel. Mama, tata și copilul este de la sine înțeles că e nucleul care se formează pentru societate. Într-adevăr, mamei îi revin mai multe sarcini în ceea ce înseamnă partea de educație a copilului, de gospodărie. Tatăl mai mult este plecat de acasă cu munca, în a-și face o carieră, dar asta nu înseamnă că nu trebuie să participe la educația copilului. Domnul Paraschiv ne aprobă, nu? Cumva? Și aprob, dar am și un punct de vedere care susține cele spuse de doamna Panai, pentru că suntem într-o continuă schimbare a generației, a modului în care tinerii privesc viitorul. Foarte multe fete din comunitate, adică majoritatea din punctul meu de vedere, pentru că în ultimii 2 ani alături de voi am tot străbătut județele și comunitățile noastre. Și am fost, destul de mult plecați. Am văzut că fetele noastre din comunitate nu își mai doresc lucrul acesta de a rămâne acolo în spatele
bărbatului, în spatele familiei, în umbră. Doresc foarte mult să-și continue studiile, în primul rând. Nu mai vor de la clasa 7-8, cum se întâmpla anii trecuți, să renunțe la școală. Acolo, clar, este o dorință de a-și depăși condiția și a-și depăși exact. Modul în care văd viitorul și croiesc viitorul, pentru că despre asta vorbim, prin educație și croiesc viitor în viață. Știm foarte bine că femeile din comunitate au foarte multă grijă de banii pe care soții îi aduc acasă, da? Ele sunt vestierul, ele sunt cele care coordonează, da? Dacă atâta încredere le dăm acasă, de ce să nu le dăm atâta încredere și în societate? Asta este mesajul pe care îl am pentru bărbații din comunitate, dacă le încredințăm educația copiilor noștri. Și iată că suntem acolo de foarte mult timp, în care nu am auzit niciodată la știrile de la ora 5, da? Ca o familie de romi să abuzeze copiii. Nu. Copilul pentru familia rom este sacru. Clar, acolo tot își lasă orice, numai ca copilul să fie bine. De aceea, iată că dorința fetelor și femeilor din comunitate este de a se dezvolta, de a fi pe picioarele lor, de a merge la școală și de ce nu la facultate, pentru că am văzut de curând prin programele pe care Asociația Partida Romilor le are de eliberarea recomandărilor necesare accesul. Foarte mulți studenți care multe fete care au mers la medicină, au mers la Academia de Poliție, foarte multe fete care au mers la Facultatea de Educație Psihopedagogică, tocmai pentru a merge în comunitate și a fi un învățător, un educator pentru copiii din comunitate. Aș veni și eu cu o completare aici înainte să vă dau cuvântul, doamna Panait. Atunci când mergem, eu știu, în teritoriu și mai facem reportaje, de cele mai multe ori rămâneam așa cu impresia că poate o fată tânără vrea să meargă să-și urmeze visul, eu știu, să devină avocat și părinții nu o lasă la facultate. Știți că înainte se mai întâmplă astfel de lucruri. Rămâi acasă, stai puțin că nu-ți dăm voie, că ești prea tânără să pleci de acasă. Sau acum lucrurile s-au mai schimbat. Am văzut deja că fetele tinere merg către zona asta, către studii, către... Adică și familia are un rol important, dar părinții nu mai obturează dorința asta copilului. Familia are rolul cel mai important. Și aici cumva aș vrea să fac o mențiune la cele spuse de dumneavoastră. Într-adevăr, lucrurile astea se întâmplau acum niște ani în urmă. La momentul prezent lucrurile s-au mai schimbat și, așa cum spunea și domnul subsecretar de stat, se vede lucrul acesta. Noi îl constatăm din recomandările pe care organizația noastră le eliberează pentru ocuparea acestor locuri speciale pentru minoritatea romă în licee și în facultate. Părinții ar trebui, că vorbeam ceva mai devreme și de conflictul între generații, părinții ar trebui să înțeleagă că ei sunt datori a susține visele unui copil, de a-l sprijini să-și atingă aceste gânduri și, mai mult de atât, ar trebui să aibă încredere în educația pe care o oferă copilului său. Aș veni, domnule Paraschiv, către dumneavoastră cu o întrebare, având în vedere că Partida Romilor desfășoară și are în derulare acțiuni și campanii pentru sprijinirea familiilor, educarea tinerilor și combaterea căsătoriilor timpurii. Iată că este un subiect pe care n-avem cum să-l ocolim și v-aș întreba ce face atât de dificilă combaterea acestui fenomen? În primul rând, să știți că funcția pe care o ocupă în momentul de față este prin prisma negocierii grupului minorităților naționale și a Partidei Romilor cu coaliția de guvernare. Este o responsabilitate pe care o am în a identifica exact problemele pe care comunitatea le are și a transpune aceste probleme în activități pe care ministerul unde îmi desfășură activitatea
poate veni în a sprijini și a combate astfel de lucruri. Acest fenomen. Acest fenomen. Vorbeam de aceste trei lucruri pe care m-ați întrebat mai devreme și clar avem o campanie pe care vreau să implementez la nivelul Ministerului Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse într-un parteneriat cu Agenția Națională pentru Egalitate de Șanse între Femei și Bărbați și celelalte instituții cu activitate și atribuții în domeniu, dar mai ales cu Partida Romilor, pentru că vorbim de Partida Romilor la nivelul tuturor județelor și tuturor comunităților. Avem o reprezentare foarte, foarte clară acolo și putem să beneficiem de sprijinul colegilor noștri în teritoriu pentru a desfășura astfel de campanii. Clar, în luna decembrie o să avem, din discuțiile care le-am avut cu atât cu doamna ministru, cât și cu doamna secretar de stat din cadrul Agenției Naționale pentru Egalitate de Șanse și Femei, între femei și bărbați, o acțiune care este parte a Convenției ONU de la Istanbul, unde România a ratificat această convenție și România trebuie, de fapt, și-a asumat unele activități pe care trebuie să le implementeze. Și iată una din activități, o reprezintă această activitate de lucru cu femeile rome și egalitatea de șanse între femei și bărbați. Eu aș veni un pic, da, și aș sublinia că asupra acestui fenomen organizația noastră, Partida Romilor Pro Europa, și-a plecat cu maxim interes atacarea acestei probleme, ca să-i spun așa, încă din 2011-2012 am avut niște campanii pe care le-am derulat referitoare la o campanie referitoare la căsătoriile timpurii, combaterea acestor căsătorii timpurii, căsătorie cu ghilimelele de rigoare, pentru că ea propriu-zis în fapt nu se întâmplă. Codul civil reglementează vârsta de la care se pot căsători oficial, vârsta de 16 ani cu acordul părinților și cu dispensă de la medic, dar vârsta legală este de 18 ani. Pe de cealaltă parte, am mai avut o campanie de asumare a ceea ce înseamnă să fii mamă, o campanie care a fost tot așa dusă împotriva abandonului maternal. Eu îmi permit acum să mai fac niște adăugiri la toate aceste lucruri și fac apel cumva la experiența pe care eu am avut-o în Ministerul Muncii, ca și consilier al ministrului, unde aveam în atribuție problematica romă. Ministerul Muncii la acea dată era reprezentantul României în CAHROM, Comitetul Ad Hoc al Experților pentru Problematica Romă de la Consiliul Europei, unde această problemă a fost pusă pe masa dezbaterilor, căsătoriile timpurii, și de altfel a și ieșit un raport și s-au făcut în baza acelui raport niște recomandări de țară pentru toate statele membre ale Consiliului Europei. Aici fac adăugirea atât cele membre ale Uniunii Europene, cât și statele care nu sunt membre, pentru că acest fenomen, din păcate, este unul care nu se întâmplă doar în România, ci se întâmplă la nivelul tuturor comunităților de romi din statele europene. Cumva ne-am dat seama că depinde și de legislația fiecărui stat. Mai departe, depinde foarte mult de rolul nostru ca comunitate, oameni, organizații neguvernamentale care activăm în domeniu, să venim cu niște mesaje în care să conștientizăm oamenii, dar mai cu seamă părinții, mamele, cât de periculos este faptul să îți căsătorești copilul, și se vorbește doar despre fete, despre băieți nu. Mai puțin, da. Mai puțin. Dar aceleași traume emoționale le poate avea și un băiețel, nu doar fetița.
Deci vorbim despre copii în general. Părinții au un rol foarte important în a înțelege ce riscuri presupune această căsătorie timpurie. Iată că sunt multe lucruri de discutat la acest capitol, însă cred că telespectatorii au obținut de la dumneavoastră niște informații valoroase și sigur și cu siguranță noi vom reveni în emisiunile noastre viitoare și cu alte subiecte, domnule Bogdan Paraschiv. Vă mulțumim foarte mult pentru prezența în studio. Și eu vă mulțumesc și ca pe final, pentru manele minore, avem o prin legea educației, cum am spus mai devreme, promulgată de președintele României, este o prevedere foarte clară pentru acele mame minore care își continuă studiile, statul le sprijină cu o subvenție de până la 700 de lei pe toată perioada în care acestea merg la școală. Adică sunt măsuri tocmai pentru a încerca să nu mai și a le încuraja să nu abandoneze studiile, chiar dacă au dat naștere unui copil. Un lucru foarte bun și vă mulțumesc pentru toate aceste informații și pentru prezența la emisiune. Și noi vă mulțumim. Doamnelor, domnilor, ediția de astăzi a emisiunii Rom pentru România a ajuns la final. Vă invit să ne urmăriți și săptămâna viitoare, când alături ne va fi Nicolae Păun, președintele Asociației Partida Romilor Pro Europa. Împreună vom discuta despre un eveniment unic în țara noastră, cel mai mare congres al reprezentanților comunităților de rom din România, care va avea loc pe data de 5 noiembrie la Sala Palatului din București. De asemenea, nu uitați să dați like paginii noastre de Facebook, acolo unde vă așteaptă și mai multe noutăți din viața romilor. Eu sunt Monica Cornea și până la următoarea noastră întâlnire vă doresc toate cele bune!